Salutare prieteni, eu sunt Ardenia 1004 și o să vă prezint un episod din Let's Play. Let's Play, I'm just super proud. Așa, Play Started World. Așa, da, am Racing Map, am ce mai? Too Many Items și Optify. Ah, lăguleț. Ah, lag. De ce trebuie să fie lag? Așa. Da, este super, ediție de super plat. Mi-am spawnat apa. Dacă în caz că nu știați, uitați. Așa. Acum. Pș, O. Pe O apăsați ca să dispar. Așa. Și așa, ca să dați zoom, dați pe Z. Dar puteți să vă setați toate chestiile astea. Dau pe M. Dead point disabled. Options. Nu asta. Back. Marker option. Nu, aici. About. Nu. Nu. Nu cred. Key config. Set waypoint. Toggle zoom. Menu key. Ok, e bine. X large. Asta e. Ok. X menu. Puteți să faceți așa M și setați waypoint-ul sau direct nu merge. Sau direct C. Așa. O să punem. Nu, eu nu să hit ping. Asta. Așa. Pam. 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 Așa. La 150. Ok. Am să dat un waypoint. Așa. Este Minecraft cu coduri. Oameni buni. Este prima mea serie de Let's Play. Sper să fie și cea mai lungă. N-am nimic. Da, n-am nimic în chest. Nu mi-am spawnat nimic în afară de apă, pentru că asta e super plat și nu pot spawna. Dar dacă spawnezi, poți să ai apă. Și am decis așa. Și nu mi-am spawnat cu găleată. N-am găleată. Nici aici. Nici aici, nici n-am. Mi-am spawnat așa. Da. Aș vrea să-mi ziceți dacă vreți să-mi spawnez armură sau orice. Este că vreau să fac ceva. Să văd dacă merge. Da, merge. Așa. Stați puțin că trebuie să verific ceva. Intră puțin pe net. 4 minute. O să dureze 4 minute fiecare episod. O să fac mai multe. Și dacă mă încolo o să pun timer. Dacă auziți ventilatorul de la laptop, scuzați-mă. Așa, acum.
mai am la fel de mult lag. Așa. Dar o să fac. Episodul ăsta o să ne ducem puțin pe la. Foarte puțin. Da, mai avem 5 minute. Mă rog, dam torțe. Și nu n-avea rost să-mi spawnez din astea de piatră, dacă erau din diamant, mai ziceam și eu, dar nu este allow chats, uitați, nu știu, nu îți permite să bagi chat-uri. Așa. Ne ducem la minacul pentru câte torțe. Singurul minereu pe care l-am găsit a fost cărbunele și atât. Ia, să văd, cred. Am 24 de coal și mai aveam 1 sau 2 charcoal. Nu scuzați-mă dacă nu vedeți nimic. Pam. Așa, până să termină lumea. Asta spune că vreau să-mi bag pe option nu, video. Așa. Brightness. Să văd foarte puțin, dar să văd destul de puțin. Așa, acum minerez. Așa. Nu mai. Scuzați-mă că fac asta de creativ. Pam, pam. Drrrr. Așa că e mai ușor. Pam. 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 Așa. Și în episodul, stați puțin, în episodul următor vom merge să facem ferma. O să fie de, nu știu, de 8 pe 8, de fapt de 8 pe 10, o să fie 8 așa și 10 așa. Așa, aici o să bag cobblestone, este în mărământ. Deci, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mă enervează. Hai să-l fac. Așa, o să merg destul de mult. Da. Una, două. Da. Una, două. Da. Da, e perfect. Aici o să fie apă și ce cam asta. Deci, o să construiesc asta pe unde să merg. Ia să ne uităm. Da,
scuzați-mi, dar nu m-am trecut timer. Ați ce ok, asta și pentru astăzi. Vă mulțumesc de vizionare. Sper să vă placă. Bye bye.